Salutare toată lumea, eu sunt Mihai și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft modat. Tot în aceeași zi. Da, exact. Vă amintiți casa? Știți că am văzut o casă din spate, de data asta am văzut-o din față. M-am vârtit în cerc și uitați ce are ea. Am luat din toate cuverele, din toate și am pus tot aici jos. Bam! Prea mulți bani. Diamante. Vreau să pun și asta aici. Așa. Și aici am pus să se facă... E făcut. Da, chiar e făcut. Să mi se facă niște... Dar să știi că poți să-l plantezi așa. Ce? Ăla. Nu știam, serios. Poți? Da, de obicei la majoritatea plăci. Bine, o să cred că încerc puteți să să... facă mai Da, mare. și eu cred. Vedeți? Și avem... Nu la noi, n-am la mine. Uitați așa. Am în cufere 2 spawnere. De unde le am? Păi... Da, știți că o găină de aici, uitați, spawner de porci, aici îl și las. Să potrivească ai putea să-l pui și pe celălalt din jos. Dar am să-l pun, nu știu dacă e de porci ăsta, dar în general de la găini sunt de porci. Bun, și am vrut să împărgesc astea. Bun, nu o să mai stăm rău cu mâncarea, se spawnează inclusiv la lumină. Și ce am vrut să vă mai spun, o să facem în episodul acesta un tricutter, pentru că astea erau sus aici pe tavan, deci... Și, dar întâi o să începem o mină. De creion. Da, de creion. Hai că de ce nu? Mamă, fraier! Mă, cu asta dă mai mult. În situații limita. Trebuie să omoare acest schelet. Gata, am scăpat de el, adică. Și am găsit și diamante deja. Diamante. Da, erau diamante. Nu fac reclamă. Dar eu nu sunt pop când alea diamante. Da. Apare nu o să facem aici mina. Nu acum, adică. Cel puțin, nu acum. Spămează chestiile astea? Cred că s-au spămat pe cealaltă parte. Da, și eu. Să văd. Da. Să-ți văd mulți. Dacă nu mai omorăm o găină și distrugem spawnerele. Am un pic de drop frame-uri, dar nu-i nimic, că se rezolvă. Cu câte moduri sunt, nu-i prea rare. Doar e Minecraft mutat. Și vreau să mai găsesc puțin piatră, deci... Facem mina aici afară, înseamnă că... Uite, Uite, piatră. Încă 2 îmi trebuie. 3... Stați. Fac un pickaxe de piatră, apoi mai iau una. Dar facem aici afară mina, deci o facem aici. În partea asta mergând. De aici începând. Și... Iar acum eu sunt doctor. Nu știu unde a dispărut sau nu a fost. Vine siringa în cap. Mai bine nu vine. A dispărut YouTuberul pentru că în casele acestea am înțeles că trebuie să fie un YouTuber. Am găsit o casă frumoasă. Și ne-am rotit în cerc. Știți, ăla de nou îl vedeți mare pe hartă. Pe haină. Stai. Dă-zi. Nu acum. Și după ce fac asta, ne apucăm de tăiat puțini copaci. Am mai spămat niște porci. Niște pici. O să spargem spawnerele, o să omorâm o găină sau 2 câte îmi trebuie ca să pice una lucky. După ce o să-mi fac o sabie, bineînțeles. Îmi trebuie o găină lucky, cum ar veni. Să nu fie nenorocoasă, să fie norocoasă.
Adică să nu puște. Și îmi place că aceste O droaie de porci. O Mm. droaie de porci. Da, îmi folosesc după ce o să mai tai o mai sparg o Piatrele una de astea la ei. pietră, da. S-ar să-i baci. Nesuferiți. Le arătăm noi lor. Am să mai introduc moduri, dar pentru moment n-am mai introdus că filmez chiar imediat după ce am făcut toate astea. Ca să vă arăt. Deși putea să introducă. De ce n-ai făcut-o, Mihai? Pentru că n-am stat la descărcat. Adică noi am stat să așteptăm să-l randezi și tu n-ai adăugat nici măcar un mod. Stai. Gata. Și astea sus. Nu. Ce-mi trebuie la mine, lasă în gata. Aici, în cufăr. Uitați. Uitați câte fucking chestii. Nu-i gata. Da, mi-am dat seama. Și o să omorâm și porci. Rapid. Sărim pe ei, sărim pe ei. Urioară, porcul. Porcea până înainte, luptăm. Traiul porcilor. Happy Wheels. Găinușă. Filache. Lachi. Cluchei. Da, cluchei cred că explodează. Să aflăm. Dacă toate se numesc așa sau nu. Astea explodează cluchei. Aparent. Dar nu știu. Nu toate explodează, dar nu se întâmplă ceva bun. Astea sunt un fel de unlucky. Dislike. Uite oaie. Nu, era o capră. Da, avem și capre din modul Mow Creature. Ai văzut o oaie? Iron, dar nu acum, nu am timp de el acum. Vreau să-mi fac rost de mâncare temporară. Oh, uitați, un porc în miniatură. Nu știu de unde eram. Poate de la porci. Și pot să fac un spawn de porci, dar dacă omor găini nu ne mai trebuie. Da. Smeura. Și vine. Mi-am minat și în spate. N-am minat eu. Uite acolo. De-alea. Mere. Păi că nu sunt OP. Găina, cum îi spune. Da, vedeți? Uite, Și cluchei acolo. item 1, mob spawner. Bine, momentan avem destul. Da, pentru moment e destul. Pentru că eu am vrut să omor găini. Deci de asta am venit. Ca să omor niște găini. Adică de ce n-ai vrea o fucking găină? Știu că acolo este un youtuber. Un ce? Acolo este un youtuber, nu mai știi? Ah, da. Hai să vedem ce face youtuberița. Trebuie să sparg acolo, uite, pac. Merele. Alea două. Alea Al două. doilea. Și în locul lor se pune automat un alt măr. Eu vă arăt ok. Toate sunt ok, vezi? Ok, ăsta nu mi-a dat ce ne trebuia. Și da, cred că va exploda, bănuiesc. Ba nu. Dar tot nu mi-a dat.
Le venită. Nu. Nu, asta explodează. Doar că asta îți lasă timp. Când vrem să explodăm ceva, aducem o găină și gata. Aici e hârtie de dos. Cred, bănuiesc, nu știu. Nu mă mai habarnici. E bine că avem mâncare. Lângă casă. Numai de cupănel. Nu contează. Mai iau și puiul Pam! Vezi? și mai iau și mere. Spectaculos. Adică marul. Ce spectacular! Ar da ochelar dacă n-ar fi vedetă. Da. Spargem aici și cred că o să fac o cameră pentru porci, ca să spaumez porcii, da? De asta fac mai mult mina asta în gen 2 pătrățele. Să nu. Gen 2 pătrățele. Dacă nu o făceam simplu de 1 și mergeam în jos. Asta nu se sparge decât cu iron pickaxe. Ca să mi-l dea. De aici îți va trebui iron pickaxe. Stoare. Wow, e nu mai Să nu crezi că ne-am dat chestiile de pe game-ul, da? Eu nu fac de astea. Nu suntem din aia. Numai eu dam fine. Dar numai când nu mă duc cu camera, când nu cu și nu mă vezi site-uri de alea la alție. Bine că îl sparg. Că de ce le-aș spate, nu? Merei. Așa, să pun în furnal ce am de prăjit. Ia, Clar că o să ne facem mult mai multe furnale. cred că alea scoapte până la urmă. Ce? Castraveciorii aia. Uite de acolo. Da, așa strici. Dacă nu știu cum să mai cupți. Uite, încearcă să pui așa. Și dacă nu mai mult așa-i. Nu. Vai, tu nu la tine, nu? Nu, alea le avem de la găină. Avem aici o grămadă de chesturi. Să nu le folosim. Conopida. De ce ții alea la tine? Cartofi. Uite ce cartofi ai adus tu acasă. O să-i mănânc. Da. Nu, glumeam. Mănânc. Nu. Bine, și ne facem tricutter-ul imediat. Nu vă supărați că o să tai 4 bucăți de lemn cu mâna sau 5, nu știu. 4 bucăți de lemn și un supling îmi trebuie, deci 4 bucăți de lemn cu mâna. Da, o să stai tu cu pacul. Păi clar că nu stau să... Nu-l las să... Și apoi nu o să mai tăiem niciodată copaci. Nu noi. Nu, noi chiar nu o să mai tăiem. Doar că o să mai folosim iron des, foarte des. Și nu o să mai avem fructe. Deloc. Îmi trebuie 1, 2 iron. Nu mai trebuia un iron, dar în fine. Îmi trebuie asta. Toporul se bate cu 3 iron. Dar fac topor de piatră. Și facem așa. Întâi șirsuri. Ce-au ele așa în special. Așa, apoi un topor. Care se termină mult mai greu ca șirsurile. Shears sau shears, nici nu știu exact. Bine, acum fac... A, nu avem... Ce?
sapling. A, da, sapling. Dar Mamă, l-am sapling. aici. Mămicuța sapling a plantat un pom. A plantat un pom. Stați puțin, exit, options, video setting. Hei! Nu, nici 7, 9. Și PPS-uri în limit, să zicem, dar nu-mi prinde în limit. Uitați, se mișcă mult mai greu, mai bine. 20 FPS-uri. Fără număr de FPS-uri. Vedeți? Tricator. Iar acum? Știu că mai aveam chesturi acolo, dar nu le folosesc alea. Și mergem. Ne culcăm. Loser. Da. Și mi va lua și inclusiv Da. Fructele. puieții. Sper că și fructele. Nu știu de fructe, dar îmi pasă de puieți. Vedeți? Deja începe. Să taie frunzei. Și nu-mi dă frunzele. În mod normal trebuia să-mi dea frunzele. Puiete. A, lasă! Nu-mi trebuie oricum frunzele. Nu știu cum mergeam mai mare, dar în fine. Bun. Nu suntem experți în grădănărit, așa-i. Dar sunt scheletoni. Pentru noi chiar. Fix un tine. Nu este. Apple îl țin ăsta, așa, și îmi trebuie torțele. Pac. Și un item ăla. What? Ce face? Ah, da, mi-a tăiat. Vedeți? Dacă aveți case din lemn, nu le îndreptați cu săgeata în către casa voastră. Ce? Nu mă luat. Ah, da, am ăla care îmi pune în mână un item de același fel. Nu mai știu cum îi spune. Nu, și nu pune, dacă nu am, spre exemplu, dacă pickaxe-ul mai are 3 folosiri, 3, Nu pune altor. adică 1,5, mi-l trage aici dacă nu am în altul și așa. Nu știu ca... Dar ce-am vrut să fac? Ce-am vrut să iau? Diamond. Fier să iei ăla. A, da, exact, fier, un pickaxe de fier. Adică, de ce ne-ar trebui ax de fier, nu înțeleg. Nu? Căci nu există lemn care să nu se iei cu pickaxe de asta. Cu modurile axe. care le avem cel puțin până acum. Dacă faceți un lemn, un ăsta, un mod să-l faceți cu iteme. Adică îți trebuie pickaxe de etc. Uitați, 18 wood. Da, nu ia fructele, dar în fine, mi-ajunge. E bine. Nu, stăcuțele fructe o să piară. Nu, sparge-le dinainte să moare. Nu bază de ele. Niște bani. Vedeți? Uitați, îl taie la propriu. Și mi-l pune aici. Eu doar trebuie să mișc săgeata. Și când a terminat, eu doar mișc săgeata. Așa. Poate al sapling fier crește, al sapling și el.
Iar acum faci. Pot să nu. Pus că gât. Mai cobor atât în jos și apoi o să fac în lateral aici, da? Deci Cheamă găinile, e mai ușor. Zic eu. nu vreau să explodez tot aici. Adică de ce nu? Adică de aia, Ce nu? adică de mere, Adică de ce nu? de pere și de prune și de stele căzătoare. Adică de ce nu? Că mai nou mod de YouTuber și mod. Eu am o seringă mică, n-are ac înfipt în el încă. Ce să ne facem, oameni buni? Îți tragem antidotul. Pizza n-am fost eu. Lucian, știu că tu ai fost. N-am fost eu. Mă duc și zic lui mama că îmi dai vina pe mine. Și acum știți ce facem? Știu că nu mai am acolo seplinguri pe care să le taie. Nu știu de ce face chestia asta, taie așa. Dar nu contează, am aici și o să-i pun așa. S-a auzit rubinetul și mai copyright. E copyright. Da, mai avem timp. Bun. Exact. Nu mă enerva, că am o armă mai periculoasă ca naiba. Ai noroc că mi-e sete. Așa. Așa, noi aici doar intrăm, luăm și punem. Da, noi doar luăm saplingurile și una lângă alta, în fine. Nu știu câte blocuri funcționează carterul, da? Da, acum credeam nu mai am farfecă, pentru că se termină destul de rapid. Deci nu s-ar termina. Vreau să prindem oile, avem nevoie de farfecă. Adică avem diamante din al doilea episod. Da, vedeți, de asta n-a tăiat tot. Hai să vedem ce mai face neamul ta. Stai să terminăm. Nici nu mă mai duc spre el, dă-l încolo. Un pinguin. E vecinul tu? Da, și eu sunt nervos pe vecinul meu. Și ăla e un? Da, nu-mi trebuie aici. Oricum nu-mi trebuie să se spameze porcii mei acolo. Mai am un spawn de întrebare. Zi odată. Am uitat-o. Ce ai făcut, Mihai? Unde-i pigmenii? Uite, domnul ăla cu coif, îi arată coif pe hartă. Ce zombie cu coif? Cu cască de gold. Ah. Da, bine, mă bucur pentru el. Un mod care casca de gold ducește. Cam aici, cam ar mai trebui un rând? Nu, nu, exact. Așa, așa. Rache.
După ce terminare de pată, lucrezi cu aia de iron. Nu. Fuck. Uite, mai am de unul de piatră și am vrut să mai fac să iau spawner de unde e. A, da, mai sus. Wow. Unii youtuberi am văzut noi nu dăm nume. Deci fac iteme de aer și pe celelalte le aruncă. Da, și? Adică le trăi, nu? Deci te-ar mai trebui iteme. Adică nu le mai folosești, nu. Bagă-te, nu știu. Da, avem la asta fără. Uitați, au crescut deja 2 copaci. doar Ce tare. doar că ăla și... Uitați! Un piggy spawner și aici va fi piggy locul nostru. Și mă duc să craftez o ușă. Și eu vreau. Hai, două. Nu mai am nimic de fript. De prăjit. Uite, încă un rotan flash. Rupt un flash. Să văd dacă mi-ajunge focul ăla. Aia vreau. Bine, dar tot dăm bani. Aha. A, bă, ce vrei? Man, ce mai faceți, man? Acum mai este bună. E bună de ieri. Mai aproape. Bine, dacă sunt prea mult. Eu luam un pat. Ar trebui să schimbăm mereu aici. Eu, da, am torța aici. Să dormim cu porcii. Văd că se brațe. se spămează în piatră sau ce naiba. Sau acolo. Nu cred. Dați așa că facem așa dacă da. Uite, vedeți? Îmi dă automat ăsta. Acolo la ușă lăsăm tot așa. Ne. Ba da, Iron, yay. Reface oare Iron de pickaxe? Mi-e frică, Mihai. Dacă se întâmplă ceva cu Iron-ul. Spamul, nu Tania. Te mănânc cu dulciuri. bine, bine, bine. Dacă nu vorbesc atât de mult, îmi pare rău, sunt puțin răcit și obosit și atunci... Vorbesc eu în locul tău. Taci. În campiere, chef. Era să-l conving. Era. Ăsta este din Industrial Craft. Și nu mi-a zis nimeni sănătate. Bine, bine, sănătate, sănătate. Stați.
Se aude ceva. Eu nu aud nimic. Că nu ar fi o lavă. Da, da. E lavă, e lavă. Asta e sigur. Dar de unde vine acest miros? Îmbietor. Nu știu și nu-mi pasă. Uite, așa rămâne. Mai este una. F2. Nu mai te face poze. Lasă că eu le șterg. Bine, Piggy. Acum ieși din nou. Eu doar dau așa. Nu cum era. Uite cum arată patul. Asta... Uite de desubtul patului. Da, ce? Lemnul. Moran nu s-a gândit să ia spate. Da, am observat. Nu mai are farfece așa. Da. Și folosește tuporul. Acum nu o să mai rămână fără farfece. Voilà. Iar nu vreme. Dar când mai trebuie, o să... Dar nu cred că o să mai trebuiască, pentru că acum am rezolvat cu lemnul. Alte morcovi. Piggy. Horror. Eu nu știu că aveai cobblestone în tine. Și deasupra? A, uite aici, bun. Adică pe zgoale, da, am uitat. Mă, da, astea nu mai cresc. Și nu-mi dau numai o semință. Ne simți de rău de nu. Asta nu poate da mai mult. Da, mi-am dat seama. Dar știu că dacă îl dai cu bombe, sigur îl dau mai mult. Aici lăsăm așa. Fac un loc în ea. Nu? Da, cred că deja am urcat în al treilea, da? Lasă acolo. E bine așa. Bun, oricum lume, până data viitoare, eu am fost Mihai, la revedere. O să fac și să nu uitați să mai lucrez acum off Și camera. butonul de like. Like, subscribe și share dacă vreți, mă ajută foarte mult. La revedere!